Salut, băi, și vede, bine m-am regăsit la un nou clip. Astăzi suntem împreună cu Anis. Și cred că din câte știți din thumbnail și din titlu, astăzi o să construiesc ce vrea inima lui Anis. Să zicem, bă, craftează niște bețe și eu trebuie să craftez bețele. Numai că eu, dacă nu am itemul respectiv în inventar, nu am voie să-l craftez. Trebuie să am itemul respectiv în inventar, ok? Ok, și tu îmi zici că vrei ce să craftez. Am umăr! Tu îmi zici că vrei să construiesc orice, ok? Eu să spargem aici acest căpăcel. Bun. Și îi dau bun. Gata, am craftat niște lemn. Vreau să craftez un ce? Crafting table. Ok, stați puțin că trebuie să craftăm un crafting table. Hai să-l facem și pe ăsta. Ok, până acum ai fost blând. Dar poți să-mi zici, să zicem că am făcut un pickaxe de lemn și poți să mai fac un pickaxe de lemn și trebuie să fac pickaxe-ul de lemn. Vă imaginați cât de greu să fie challenge-ul? Deci eu trebuie să craftez tot ce vreau el, fără rezultare, ok? Eu vreau să craftez o sabie. O sabie? Da. N-am bețe. N-am bețe. Nu pot să fac sabia. Dar poți să faci din bețe. Păi da, dar n-am voie. Trebuie să am itemele obligatoriu în inventar. Ok? Dacă nu le am, chiar că pot să le craftez, nu pot. Ok? Cred că vreau să omor oile astea. Asta a rămas blocat aici! Stați puțin. Vreau să-mi închid Wi-Fi-ul. Stați puțin că o să revin. Ok, am revenit, nu mai avem net, deci nu avem cum să mai dăm. Să omorâm. Ca să nu mi-a dat lumea. Ok. Și eu trebuie să craftez ce vrea el. Până acum a fost bun și... Da, n-a pus să craftez un crafting table. Ok. Hai să punem crafting-ul ăsta pe jos. Să facem niște bețe. Și vreau să craftezi două... Nu, trebuie să craftezi numai unul. Ce vrei? Trebuie să craftezi o sabie. O sabie, bun. Și mai vreau să craftezi un de asta. Așa. Bă! Fac repede topor. Și spar crafting table-ul. Bă, deci uitați-vă ce prostii m-a pus să craftez. Înțeleg, cu sabia, da, mai omoram animale, dar cu hău... Ce fac cu el? De ca cine? Arunc cu el după Babi. Da. Hei! Mersi de sabie. Gata. Vreau să craftez un pat. Ok. Haideți să craftăm un pat. Stai că n-am lemn. Ha. Puțin cam rău. Puțin cam rău că nu am lemn. Uite, o să iau ăsta alb de pe jos care-i tăiat. Pentru că... Da. Până acum el nu prea are ce să-mi zică să craftez. Am să o ai mai în față, dar nu o omor. Dacă vreți să facem și partea a doua, ziceți-mi în comentarii. Sau dacă vreți să facem un challenge, scrieți-mi-le voi în comentarii și o să-l respect. Dacă aveți inimioară, 100% o să-l vedeți. Am zis inimioară? Inimioară. Dacă aveți inimioară, 100% o să aveți. Dar dacă nu aveți inimioară, nu o să fiți în clip. Bă, te-ai uitat de ceva. Ce? Like-uri. Chiar apăsați pe butonul de like și de subscribe dacă vreți să mai vedeți chestii de genul ăsta. Mersi că mi-ai amintit. Da, parcă tu ești pisică și mă. Da, gata. Vreau să craftez un pat. Sau ok. Ai zis, trebuie să craftez un pat. Bă, deci m-a pus să craftez ăsta. Dacă tot ăla am, hai să plantez și eu ceva, dar hai, las că n-am nevoie. O să-l arunc. Băi! Ce, era o regulă că n-am voie să-l arunc? Ce, era o regulă care are voie să-mi ocupe inventarul? Ziceți în comentarii, rip, sapă. Trebuia să arunc cu ea după câini. N-au contus. Bă, pe aici nu o să avem ce să facem.
Bun. Vreau să construiești o casă. Nu, trebuie să construiesc obiecte în inventare. O să revin. Am revenit, băieți. Am și meu sună să ne luăm piatră. Până acum Ianis nu vrea să construi nimic. Ba da, acum vreau. Ce vrei? Tot o sapă. O sapă! De care? De care? Că n-ai zis, n-ai menționat. De piatră. Fratele meu. Te pula. Du-te. Te mai provoc să mai construiești și tu. Dar lasă-mă, bă, cu sapă ta! Dau foc de lemn acum. Bă, de ce te-ați voi de m-a pus să-ți craftezi doi în sape? Dar ce vrei să le faci? Vreau să craftezi un... Da, mă, Îți consum tot lemnul. Bă, cât lemn mai am? 6 bucăți, bă, nu mă mai fă să-l consum. Lasă-mă măcar să fac și eu ceva. Nu lași omul să respire. Focul de ăsta și un topor. Chiar vreau în momentul ăsta să spun să-ți craftezi un pic de piatră, dar e cartat. Ok, facem asta. Bun. Craftăm un topor. Bun, și acum de ăsta nu mai avem nevoie. Nu mai avem nevoie de Dar asta. ce n-arunci, mă, fraiere? Nici de asta. Bă, de ce arunci? De ce Și arunci? nici de asta nu mai avem nevoie. Gata, gata, noi avem unelte de lemn. De piatră sau să mai de lemn. Uite, ți-am făcut aici colecție. Vedeți? Bă, mai ai lemn? Lemn și 4 bucăți. Vreau să craftezi o sabie de lemn. Bă, dar mă enervezi, frate! O sabie de lemn. Stai puțin că vreau să fac ceva rapid. Da, ca să mă mai pot să craftez chestii. Deci stai, frate, ce m-a pus să craftez. Lasă sabia, frate! Nu am nevoie. Nu am nevoie de sabii. Păi mă... Diamanti, da, vreau să craftez diamanti. La un cub. Trist. Păi pe creativ și craftezi diamante. Mamă, bă, vrei știu? Bă, vrei să facem partea a doua în care eu zic ce să craftezi. Da. Dați acolo, vreau 10 like-uri. Da, dacă strângem 10 like-uri, o să facem partea a doua în care eu o să-i zic lui Ianis să craftez ce vreau eu. M-am întors unde am apucat, wow. În fine, acum nu putem să facem clipuri și foarte lung. M-a pus să craftez urmă de chestii. Da, păi nu mai... Păi da, nu putem să facem așa clipuri des pentru că e corona asta, virus. Corona, fugiți de corona. Ok. Dar fiți atent, vrei să facem partea a doua pe canalul lui Ianis? Tu vrei? Să facem pe canalul tău? Da. Ok, deci o să aveți acum un link de descriere pentru canalul lui Ianis. Abonați-vă și fiți cu ochii pe canalul lui pentru că o să facă partea a doua în care eu o să îl controlez. Adică o să facă ce vrea el, 24 de ore. Eu o să mă 24 de ore. Da, doar dacă dați 10 like-uri, dacă nu... Dacă nu dați 10 like-uri, nu facem partea a doua. Nu. Sigur o să craftez. Bă, mai poți craftez lopată? N-ai putut! Mersi. Nu putem. Da, aveam nevoie. Pentru asta vreau să craftez o sapă. O sapă? Dar am sapă, șeful. Uite aici. Ai, nu mai Uite aici, frate, am sapă. Ai, nu mai craft. Craftează un bol de ăla. Un bol? Da. Ce fac eu cu bolul? Lasă-mă să plec și eu cu barca. Vreau să plec cu barca. A, plus clipul ăsta se termine când se face seară. În joc, în viața reală. Și mai, văd că mai e puțin, deci o să aruncăm patul, că nu vrem să ne culcăm. Bă, să le-ai aruncat patul. Știu, pentru că nu trebuia să mă culc. L-am luat înapoi. Ce a fost asta? L-am aruncat și am venit înapoi în inventarul meu. Dar unde vrei să mă duc eu cu... Pe aici vrei să merg cu barca, că n-am pe unde. Bun. Îmi bag ceva de barca.
Păi degeaba. Ia nici, vezi că mai puțin, mai până mă scraftez chestii până nu se face seară complet. Vreau să craftez 3 topoare de lemn. Trebuie să craftez numai unul. Sunt curios Și mai vreau să craftez ce vrei. un pickaxe. Un pickaxe, aveam deja pickaxe. Și mă interesează. Hai, până mai acum chestii să craftez cu... Pune-mă, să consum tot lemnul pe o prostie, ce vrei să fac? Pe boluri. Boluri? Da. Uite, o să craftez și unde ăsta. Și mai încă un bol, că mai e lemn. Băi! Ok, păi totul s-a făcut seară, o să punem crafting-ul ăsta pe jos, o să aruncăm bolurile. Cam cu acest clip, sper că v-a plăcut, eu am fost Darius, iar a fost Ianis, pa, pa! Salve!